Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este sfârșitul lunii noiembrie, la noi este destul de rece afară, sunt în jur de plus 2-3 grade în acest moment, însă temperatura resimțită este mult mai scăzută. Dar noi ne bucurăm de ultimele zile pentru că și la noi săptămâna viitoare se anunță ninsori și iată că văd și acum începe să ningă puțin. Astăzi vom vorbi despre cachi. Iată că noi mai avem câteva fructe de recoltat și mulți grădinari m-au întrebat despre cultivarea acestui minunat pom. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Cachi este originar din China, așa că pentru noi este un pom exotic. Acesta poate fi cultivat atât pentru fructele sale, cât și pentru aspectul său, pentru că cachi arată foarte bine și poate înfrumuseța orice grădină sau orice parc. Frunzele acestui minunat pom sunt lucioase, de dimensiuni destul de mari, de culoare verde, iar pe dosul frunzelor, frunzele sunt acoperite cu niște perișori. Frunzele rămân verzi până la sfârșitul toamnei și cad atunci când vine primul ger, când vin primele temperaturi scăzute, atunci ele cad toate odată. Așa s-a întâmplat și la noi, când într-o singură noapte au căzut toate frunzele. Așa că începem cu cerințele acestui minunat pom. Dacă vorbim de sol, cachi preferă soluri drenate, foarte bine drenate. Solurile trebuie să fie bogate în humus. Ca și structură, solurile pot fi nisipo-argiloase sau chiar și argiloase. Se întâmplă ca cachi să suporte totuși astfel de soluri, să nu aibă foarte mari pretenții, dar cel mai important lucru este ca solurile să fie totuși fertile. În cazul acesta trebuie să avem grijă să aplicăm, de exemplu, să mulcim pomul în permanență, ca mulciul organic să se descompună tot timpul și să adăugăm un alt strat de mulci. Plus putem să adăugăm un strat de compost, de vermicompost. Primăvară putem să aplicăm de asemenea macerate din mix de plante sau macerate din urzică și în așa fel vom ajuta pomul să crească mai bine la începutul sezonului. Dar în general, dacă vom folosi doar aceste materiale organice, pomul nostru se va simți foarte bine. Dacă vorbim de temperaturi, iată că aici avem puțin de discutat, pentru că cachi în mod normal poate rezista la ger până la minus 18 grade. Iată și în cazul nostru, soiul pe care îl avem noi este soiul Giro, el rezistă până la minus 18 grade. La noi nu s-a întâmplat niciodată ca pomul nostru să înghețe, așa că din acest punct de vedere noi suntem norocoși, pentru că cachi se simt cel mai bine, dacă vorbim de România, se simt cel mai bine în zona de vest și sud-vest, adică în Oradea, Arad, Timișoara sau București, zona litoralului și alte zone, acolo unde gerul nu este atât de puternic, adică pe timp de iarnă temperaturile nu sunt foarte scăzute. Dar vestea bună este că genetica nu stă pe loc și în ziua de azi sunt anumite soiuri care rezistă până la minus 35 de grade, de exemplu soiul Roseianca sau un alt soi care se numește Nikita, care rezistă până la minus 25 de grade. În cazul acesta, dacă dumneavoastră locuiți în acele zone în care iarna este foarte frig și temperaturile ajung sub minus 20 de grade, totuși v-aș recomanda să căutați astfel de soiuri care rezistă la temperaturi mai scăzute. Altfel, există riscul ca pomii dumneavoastră să înghețe. Iată ce frumos ninge și la noi. Îmi place foarte mult când ninge, așa că continuăm. Dacă vorbim de lumină, trebuie să știm că cachi preferă acele locuri care sunt însorite. Așa că atunci când doriți să plantați cachi la dumneavoastră în grădină, alegeți cele mai însorite locuri și acolo plantați pomul. Atunci când plantați cachi, trebuie să știți un lucru, că înălțimea unui pom poate să ajungă până la 14 metri.
coroana acestuia va fi foarte, foarte bogată. Ea este sub formă rotundă, în formă rotundă și foarte bogată. Frunzele sunt foarte mari, foarte dese și umbra pe care o va lăsa un pom cache va fi destul de mare. Așa că atunci când doriți să plantați un cache la dumneavoastră în grădină, gândiți-vă foarte, foarte bine atunci când alegeți locul. Așadar, alegeți un loc cu un sol drenat, ușor și fertil și un loc acolo unde este și însorit, dar și să vă gândiți că pe viitor să nu mai plantați alți pomi în apropierea cachii, pentru că cache va lăsa o umbră destul de mare și se poate întâmpla ca și pomii din apropiere să sufere din cauza umbrei pe care o va lăsa cache. Așa că trebuie să vă gândiți foarte bine din ce parte bate soarele, unde aveți alți pomi și așa mai departe. Acest lucru este foarte important. De asemenea, când plantăm cache, cache se poate planta atât toamna cât și primăvara, dar atunci când temperaturile sunt în jur de plus 5 grade și pomii nu sunt în perioada de vegetație, adică nu sunt frunze, da? Dar cel mai bine, dacă dumneavoastră locuiți în zone reci, se recomandă mai degrabă să plantați cache primăvara. Pentru că în anul în care îl veți planta, se va înrădăcina bine, se va obișnui cu noul loc și până la venirea primului ger, pomul deja se va simți bine, va fi mai puternic și atunci prima iarnă care va urma o va suporta mult mai bine decât dacă ați planta cache toamnă târziu și atunci mai sunt 2-3 săptămâni până la venirea frigului, pomul încă nu s-a aclimatizat, nu se simte încă confortabil în noul lui loc și vine gerul, de exemplu, și atunci există riscul ca pomul să înghețe. Pentru că chiar dacă aveți soiuri care rezistă la ger, se recomandă în primul an sau în primii 2 ani, pe timp de iarnă, totuși să acoperiți pomii tineri, pentru că există riscul ca ei să înghețe. Încă un lucru pe care poate nu-l veți găsi nicăieri în literatură de specialitate, dar iată că oamenii care cultivă cache au observat că în unele zone se întâmplă ca pomul proaspăt plantat să nu intre în vegetație o perioadă foarte lungă de timp. Iată, au fost cazuri când grădinarii au plantat cache, de exemplu, în luna martie, da? Înainte ca acesta să intre în vegetație, teoretic vorbind. Și apoi, pomul tânăr a stat fără să dea niciun semn de viață până în luna august. Și abia în luna august acesta a pornit în vegetație, așa că să nu vă speriați. Dacă după ce ați plantat cache observați că acesta nu dă niciun semn de viață, nu vă grăbiți să-l scoateți din pământ și să-l aruncați. Lăsați-l acolo măcar un an, pentru că atunci veți vedea sigur dacă acesta este viu sau nu. Pentru că se întâmplă de foarte multe ori ca acesta să pornească foarte, foarte greu în vegetație. În mod normal, cache fructifică după cam 4 ani de la plantare. Iată că la noi, în cazul nostru, primele fructe apărute au fost chiar în primul an după plantare. Pomișorul a fost foarte, foarte mic, dar a făcut 2 fructe care cu siguranță au căzut, pentru că pomul a fost foarte tânăr, pomul a fost foarte mic și cu siguranță nu avea putere ca aceste fructe să fie bine hrănite și duse până la maturitate. Și tocmai de aceea pomul și-a reglat numărul fructelor, adică pur și simplu acele 2 fructe au căzut. Dar este absolut normal dacă observați și dumneavoastră același lucru. Să nu vă speriați, este absolut normal. Și așa cum v-am spus, și anul acesta primele fructe, adică fructele care au apărut, au fost foarte multe, dar cam jumătate din ele au căzut încă atunci când au fost foarte mici. Este absolut normal pentru că pomul își reglează numărul fructelor. Înainte să se formeze fructe, pomul înflorește. Florile în cache sunt foarte mici, au dimensiune de la 1 până la 1,8 cm.
culoarea este galben-gălbuie, alb-gălbuie și dacă nu sunteți atenți, puteți să nu le observați deloc, pentru că de regulă cachi înflorește din 20 mai până în iunie, până la sfârșitul lui iunie, depinde și de soi, depinde și de zona în care locuiți dumneavoastră și se întâmplă ca să nu observați deloc florile și vedeți doar fructele care deja s-au format. Așa că este absolut normal, pentru că în acea perioadă frunzele deja sunt foarte multe, foarte mari și frumoase și florile pur și simplu se ascund în frunze. Mai departe, ce mai trebuie să știm atunci când cultivăm cachi? Cachi este un pom care necesită tunderi, adică tăieri. Tăierile se efectuează în mod normal în perioada de repaus, dar cel mai bine se recomandă să efectuăm tăierile la cachi în luna februarie-martie. Fructele cachi pot avea formă rotundă, perfect rotundă, forma unui ou sau formă ușor aplatizată, așa cum au și fructele noastre. Culoarea acestora poate fi roșie, poate fi portocalie sau poate fi galben auriu. Iată cum vedeți și dumneavoastră, fructele noastre sunt portocalii și foarte, foarte frumoase. Fructele de regulă sunt gata de recoltare aproximativ după 7 luni de la înflorire. Dar, având în vedere că și la noi în România condițiile diferă, de regulă fructele se culeg toamnă târziu sau chiar la începutul iernii, atunci când frunzele deja au căzut. Și cachi este un mare avantaj al acestor fructe. Avantajul este că fructele se pot matura inclusiv după recoltare. Dacă, de exemplu, acum fructele sunt foarte dulci, deja le-am încercat, ele sunt foarte dulci, dar încă nu sunt moi. Eu acum le voi recolta și le voi depozita undeva la o temperatură medie, adică undeva la răcoare, la o temperatură de plus 10, plus 15 grade și după câteva zile fructele deja vor fi gata pentru consum, adică ele se vor înmuia. Și încă un sfat din partea mea, cum puteți să vă păstrați fructele de cachi, pentru că dacă acum, de exemplu, ați cules 20 sau 30 de fructe și nu le puteți consuma chiar în această perioadă și nu doriți să faceți dulcețuri sau gemuri sau alte preparate, pentru că vă plac foarte mult cachi în starea proaspătă. Le culegeți, le puneți în pungi și puneți în congelator. Și apoi, de fiecare dată când doriți să mâncați cachi, scoateți fructele din congelator și le lăsați timp de 15 minute aproximativ. În acest timp, fructele se vor dezgheța complet și vor fi exact ca și acele fructe pe care le cumpărați de la magazin, moi și gata pentru mâncat. Așa că, iată, dragi prieteni, un mic sfat și din partea mea. Așadar, ați văzut că este foarte ușor să cultivăm cachi. Important este ca de la bun început să alegem în mod corect locul în care vom planta pomul și încă un bonus, cachi nu se îmbolnăvește și nu prea este atacat de dăunători. În general, este un pom foarte, foarte rezistent atât la boli cât și la dăunători. Dar totuși, pe timp de vară, atunci când aplic tratamente împotriva bolilor și împotriva dăunătorilor la legumele mele, aplic și la cachi, ca pomul să se simtă mai bine, pentru că oricum folosesc biopreparate. Așadar, dragi prieteni, sper că acest material v-a plăcut și de aceea vă aștept cu like-uri, vă aștept cu comentarii și cu siguranță acolo în comentarii puteți lăsa întrebări sau sugestii pentru următoarele episoade pe care vi le voi pregăti. Și ca de obicei, vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o până acum și apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Și vă doresc, ca de obicei, sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!